În anul 2002, cu ajutorul unor sateliți de spionaj geodezic ce aparțin Pentagonului, a fost reperată în interiorul munților Bucegi o structură enigmatică ce este protejată de un baraj energetic semisferic. Inițial s-a crezut că este vorba despre o formațiune carstică mai ciudată, însă ceva le-a atras atenția în mod deosebit specialiștilor de la Pentagon. Este vorba chiar de barajul energetic semisferic ce protejează structura respectivă din Bucegi și care are aceeași formă și aceeași frecvență de vibrație cu o altă structură subpământeană foarte secretă, descoperită în apropiere de Irak, însă mai mică și nu atât de complexă ca cea din Bucegi. Se pare că la acea vreme, membrii CSAT au dorit să facă publică această descoperire și în acest sens a dorit punerea la dispoziția întregii lumi, dovezi, fotografii și alte elemente esențiale pentru clarificarea diferitelor aspecte legate de structura din interiorul muntelui. De asemenea, s-a dorit invitarea celor mai mari oameni de știință pentru efectuarea unor studii și cercetări în vederea rezolvării numeroaselor enigme cu care umanitatea se confruntă, cum ar fi trecutul extrem de îndepărtat al omenirii, în vederea cunoașterii istoriei reale care a fost aproape complet contrafăcută. După intervenția președintelui american și apoi a papei, s-a ajuns la un acord final de colaborare româno-americană, stabilindu-se ca dezvăluirile să fie prezentate în mod gradat omenirii, ceea ce se și întâmplă prin cărțile domnului Radu Cinamar. Structura din munții Bucegi este de fapt o sală uriașă în formă de aulă, construită chiar în inima muntelui, denumită Sala Proiecțiilor, nume provenit de la cele 10 mese înalte de peste 2 metri, aflate în interiorul sălii și care emit proiecții holografice din diferite domenii precum fizică, astronomie, religie, biologie și altele. Se pare, conform savanților care au avut acces acolo, că întregul ansamblu din Bucegi a fost construit în urmă cu aproximativ 55.000 de ani. Din cartea Viitor cu cap de mort nu reiese care civilizație extraterestră a realizat construcția din Bucegi, însă din cartea Misterul din Egipt, primul tunel, aflăm că acea cameră construită la o adâncime de 260 de metri sub platoul Giza din Egipt și care este conectată cu munții Bucegi printr-un tunel, a fost construită de către o civilizație extraterestră foarte avansată tehnologic, ce provine dintr-o galaxie îndepărtată și care a dorit să-i ajute pe oameni prin realizarea acelei construcții subpământene, în care se află o bibliotecă alcătuită din zeci de mii de tăblițe de platină, ce conține informații din istoria planetei noastre, dar și a Universului. Totuși, până în acest moment, nu se știe dacă civilizația extraterestră ce provine din acea galaxie îndepărtată a realizat și structura din Bucegi, precum și tunelurile și structurile care se găsesc la capătul ramificațiilor celui de-al treilea tunel. Poate vom afla acest lucru într-una din cărțile viitoare ale lui Radu Cinamar. De asemenea, în imensa sală din interiorul munților Bucegi se găsesc următoarele. Un podium ce prezintă 5 trepte pe care se află un dispozitiv de amplificare a energiei gândului sub forma unui semicilindru transparent ce ar putea fi folosit de către o persoană de aproximativ 3,5 metri înălțime, un tablou de comandă ce menține echilibrul energetic pentru zona tectonică în care se află România, niște dispozitive foarte înalte metalice din care ies în lateral ramificații de forme diferite și o amforă de 1/2 de metru ce conține aur monoatomic ce poate provoca un proces accelerat de întinerire, oferind posibilitatea persoanei ce consumă la anumite intervale de timp o cantitate bine determinată de pulbere să trăiască în același corp timp de mai multe mii de ani. Tot în aceeași sală, în apropierea amforei cu aur monoatomic, se găsește un dom care prin proiecție holografică prezintă secvențe din istoria omenirii, iar dincolo de acest dom, la 20 de metri distanță, se află deschiderile gigantice ale celor 3 tuneluri enigmatice din peretele muntelui. Primul tunel merge către un ansamblu subteran din Egipt, aflat între Sfinx și Marea Piramidă, tunelul din centru merge către interiorul Pământului, iar tunelul al treilea are corespondență cu o structură care se află în interiorul unui munte din Podișul Tibet, care este mai mică decât cea din Bucegi. Din acest tunel există ramificații secundare care conduc într-o zonă din subsolul Buzăului, o altă ramificație se îndreaptă și face conexiunea cu structura din subsolul Irakului lângă Bagdad, iar de la aceasta în continuare mai există o ramificație până în subsolul Podișului Gobi din Mongolia. Radu Cinamar prezintă cele 3 tuneluri în 3 cărți diferite. Misterul din Egipt, primul tunel, în interiorul Pământului, al doilea tunel, și Cristalul eteric, al treilea tunel. În prezentarea mea voi începe cu cel de-al treilea tunel, adică cel ce duce spre Tibet, ce apare descris în cartea Cristalul eteric, apoi voi continua cu celelalte 2 tuneluri,
în ordinea inversă a apariției cărților în care sunt prezentate. Astfel, din cartea Cristalul Eteric, aflăm că acest tunel ce duce până în Tibet reprezintă cea mai directă cale de acces spre lume exterioare. La capătul tunelului, într-unul dintre masivurile tibetane, există o veritabilă piesă de lansare, atât în câmpul subtil al conștiinței, cât și în lumea fizică exterioară. Deoarece lucrurile sunt delicate la nivel diplomatic cu China, care și-a rezervat dreptul de a nu permite scurgerea de informații cu privire la acest obiectiv care se găsește pe teritoriul său și care este conectat cu munții Bucegi, Radu Cinamar nu poate oferi deocamdată prea multe amănunte despre locația exactă a acelei structuri și ce se află în interior. Deși în carte nu apare nicăieri menționat, părerea mea este că misteriosul masiv muntos din Tibet nu este altul decât Kailash sau Kailasa, deoarece este considerat sacru în 4 religii și este menționat în toate miturile și textele religioase din Asia. Este părerea mea personală, însă rămâne de văzut în cărțile viitoare ale lui Radu Cinamar dacă este sau nu vorba despre acest munte. De asemenea, una dintre ramurile secundare ale celui de-al 3-lea tunel ajunge în zona Buzăului, undeva sub munții Siriu, unde se află o structură subterană uimitoare care are un rol precis în acel punct. Deoarece această structură subterană reprezintă un mare interes strategic pentru România, precum și din rațiuni militare și de securitate, Radu Cinamar nu are permisiunea de a prezenta prea multe detalii cu privire la ce se află acolo. La fel rămâne să vedem în cărțile viitoare dacă se va reveni la această decizie și vom afla mai multe. Celelalte 2 ramificații care pornesc de la tunelul principal merg spre Podișul Gobi și spre Irak. Despre ramificația spre Podișul Gobi nu aflăm prea multe din carte, însă despre ramificația și camera ocultă din Irak ni se oferă mai multe informații interesante. Mai întâi aflăm că în fața fiecăruia dintre cele 3 tuneluri se află câte un tablou de comandă asemănător cu panoul mare de comandă amplasat central, însă de dimensiuni mai mici și de asemenea că fiecare tunel are particularitățile lui specifice. Pentru a putea fi explorat un astfel de tunel, trebuie activate anumite comenzi pe panoul de comandă ce se găsește în dreptul acestuia, care activează distorsiunea spațială de la intrarea tunelului. Din interiorul tunelurilor răzbate o lumină de culoare verde fosforescentă care uneori tinde spre culoarea turcoaz. În cazul tunelului spre Tibet, fiecare ramificație a sa conține o astfel de distorsiune spațială la mică distanță de pătrundere în ea. De asemenea, înaintea fiecărei distorsiuni se află mai multe cristale rombice colorate cam la 15 metri de la intrarea în distorsiune. Camera ocultă din Irak are o formă dreptunghiulară și este luminată într-o nuanță albastru deschis, fiind asemănătoare cu cea din Egipt, însă mai mică ca și dimensiuni, având 7,5 metri lungime și 6 metri pe lățime. Pereții camerei prezintă numeroase nișe de diferite adâncimi, realizate dintr-un material de culoare indigo fosforescent, care la atingere dă impresia de vătuit. Nișele au forma dreptunghiulară și sunt pline cu plăcuțe realizate dintr-un material transparent, posibil cristal. În cameră se găsesc mai puțin de 1000 de plăcuțe, adică mult mai puțin decât în camera ocultă din Egipt. Aceste plăcuțe de cristal au fost deja inventariate și urmează a fi decodificate pentru a se putea extrage informația de pe ele. În interiorul camerei se află un scaun special ce pare a fi turnat în podea și corespunde ca mărime și formă unei ființe umanoide de cel puțin 2,5 metri înălțime. Scaunul are un aspect modern și ergonomic, cu spătarul mult lăsat pe spate, într-un unghi de aproximativ 30 de grade față de orizontală. În partea din dreapta a scaunului se află o extensie laterală ca un bloc suplimentar de formă dreptunghiulară, cu o lățime de aproximativ 30 de centimetri, ce are în mijloc un loc gol, cu o structură destul de complexă pe pereții interiori. În acea extensie dreptunghiulară se află un cristal invizibil ce a putut fi observat doar cu ajutorul unui dispozitiv oferit de reprezentanții orașului Apelos din interiorul Pământului. Misteriosul cristal are o culoare albastră și se prezintă sub forma unui tetraedru cu vârful în jos, ce stă în levitație în zona de mijloc a cilindrului, într-un câmp generat de acel spațiu. Se pare că cilindrul împreună cu cristalul albastru din interior a fost adus la suprafață pentru a fi studiat de savanți. În partea de sus a scaunului ce corespunde locului în care se așează capul, există 2 benzi metalice semicirculare, iar o a treia este perpendiculară pe acestea, având la capătul inferior un mare cristal rotund, în dreptul frunții celui ce se așează în scaun. La picioare, aproximativ în zona gleznelor,
se află o bandă lată de cristal sprijinită de câte un postament, care la bază are câteva semne luminate în albastru fosforescent. Acest scaun special de accesare a clișeelor akashice urmează să fie folosit, însă după ce se va realiza ajustarea poziției în scaun, astfel încât corpul unui om de statură normală așezat în acel scaun să fie cuplat la toate elementele necesare, la cap, la mâini și la picioare. Cel de-al doilea tunel, care pornește din camera proiecțiilor din Bucegi, prezintă două ramificații. Una dintre ramificații oferă posibilitatea ajungerii în orașul înțelepților din Shambhala, care se află în centrul planetei, însă în mod indirect. Mai exact, cei care trec prin cele două distorsiuni spațio-temporale, prima distorsiune pe tunelul principal și a doua pe ramificație, sosesc pe o insulă cu vegetație luxuriantă, aflată în planul eteric și care este localizată undeva la nord de Islanda. Conform cărții în interiorul Pământului al doilea tunel, această ramificație ajungea cândva în trecut până în centrul planetei unde se află orașul Shambhala, însă la un moment dat s-a întâmplat ceva ce nu a fost prevăzut nici chiar de constructorii tunelului. Mai exact, în urma unui cataclism teribil, structura spațio-temporală a fost alterată în această zonă a Pământului, iar tunelul a intrat în categoria așa numitelor efecte colaterale. Frecvențele de vibrație s-au modificat, însă cei din interiorul Pământului nu au vrut să rupă complet legătura pe această direcție care era foarte veche și importantă, așa că au generat insula cu vegetație bogată ca un avampost intermediar, care reprezintă o punte de trecere între planul fizic și planul eteric. Cei care ajung la această insulă prin tunel sunt așteptați sau întâmpinați de unul dintre gardienii Shambhalei, iar cei care sunt pregătiți spiritual pot ajunge în orașul înțelepților din centrul planetei. Din carte aflăm că Cezar Brad a realizat mai multe călătorii în interiorul Pământului prin acest tunel, atât cu echipe mixte româno-americane, cât și singur, mai ales după anul 2010. De asemenea, Cezar Brad a fost de mai multe ori în orașul înțelepților din Shambhala și chiar a rămas perioade mai lungi de timp acolo. Radu Cinamar încă nu a ajuns în Shambhala, însă dacă acest lucru se va întâmpla, am putea spera la un mesaj al înțelepților din centrul planetei pentru popoarele de la suprafața Pământului și implicit pentru România și români, ceea ce ar fi foarte tare din punctul meu de vedere. De asemenea, nu orice persoană se poate deplasa prin cel de-al doilea tunel ce merge spre interiorul planetei și de aceea numărul membrilor care au realizat expediții prin acest tunel este foarte mic. Asta pentru că au existat persoane care au manifestat atacuri de panică, grețuri și o stare generală de rău care le-a împiedicat să meargă mai departe prin acest tunel. Din carte aflăm și câteva lucruri interesante despre Shambhala, și anume că se află în planul cauzal și că are o structură inelară ce reprezintă de fapt o ierarhizare pe mai multe niveluri, astfel că dacă o persoană ar vrea să pătrundă acolo, aceasta poate ajunge doar până la inelul sau nivelul ce corespunde conștiinței sale din acel moment, iar în centrul Shambhalei se găsește înțelepciunea supremă. De asemenea, orașul Shambhala este înconjurat de ziduri înalte de culoare albă, iar dincolo de primele ziduri se află clădiri înalte, impunătoare, cu forme îndrăznețe, fiind transparente și strălucitoare, părând a fi făcute din diamant. Deasupra clădirilor se află felurite obiecte în zbor, orașul dând senzația de imensitate, de activitate intensă și viață ce pulsează de acolo. Dincolo de aceste clădiri maestoase se află alte construcții, care pentru anumite persoane par a fi ascunse sub un halou, însă persoanele care au o conștiință mai elevată pot observa cu ușurință chiar și de la depărtare ce se află în interiorul acelui halou. Prin cea de-a doua ramificație a tunelului 2 se ajunge până la orașul Tomasis, care se găsește sub teritoriul țării noastre, mai exact sub orașul Constanța sau Tomis, cum era denumit în trecut, însă se află la o adâncime de aproximativ 1500 de kilometri, apropiindu-se mai mult de frecvența planului eteric. Cavitatea în care se află orașul Tomasis a fost populată de către strămoșii noștri daci în urmă cu mii de ani. La început aceasta a fost locuită de alte ființe provenite din așa zisa prima lume, care a urmat unui mare cataclism de la suprafața planetei. Odată cu pierderea războiului și intrarea romanilor pe teritoriul Daciei, preoții sacerdoți din vremurile de demult care slujeau într-o zonă din apropierea Tomisului și care vizitau uneori această cavitate, au decis ca o parte dintre daci să aibă acces în acel loc și să-și continue viața după aceleași valori de până atunci, deoarece au considerat că acestea erau prea importante și valoroase pentru a fi uitate.
Locuitorii orașului Tomasis vorbesc o limbă asemănătoare cu latina și greaca veche și sunt descendenți direcți ai dacilor, însă pe o spirală ascendentă. În prezent, orașul are o populație de aproximativ 200.000 de locuitori, cei mai mulți dintre ei născându-se la suprafața pământului și doar un număr foarte mic acolo, explicația fiind că cei ce se nasc la suprafață au nevoie de influențele energetice ce provin de la astre, iar cei ce se nasc în orașul subteran nu mai au nevoie de aceste influențe pentru că se află la un nivel superior din punct de vedere spiritual. Modul lor de organizare este la fel ca pe vremea dacilor, adică există un sfat al bătrânilor sau un grup al înțelepților, iar cel care este cel mai înțelept conduce orașul. Se pare că la anumite intervale de timp, ei călătoresc la suprafață cu diferite misiuni. Ca și aspect, orașul seamănă cu orașele din Grecia antică, însă construcțiile sunt realizate cu tehnologie avansată. Locuitorii orașului Tomasi sunt mult mai evoluați decât noi spiritual și tehnologic, ei stăpânind deja foarte bine tainele antigravitației și având la îndemână dispozitive care funcționează cu această tehnologie. Se pare că odată cu pătrunderea romanilor în Dacia, populațiile din toate regiunile țării noastre s-au retras în interiorul pământului, creând astfel de orașe unde și-au continuat existența și evoluția în plan spiritual și tehnologic. Toate aceste orașe de sub teritoriul țării noastre și nu numai de pe teritoriul țării noastre, comunică și colaborează între ele. Ele sunt conectate prin intermediul unor vehicule antigravitaționale de formă aerodinamică care distorsionează spațiul și timpul, folosind pentru deplasare câmpul gravitațional al planetei, care generează anumite vortexuri de câmp electric și magnetic, deci pentru deplasare nu sunt săpate tuneluri fizice prin mantaua și scoarța terestră. Practic, tehnologia lor se bazează pe o fizică diferită de ceea ce noi cunoaștem la suprafață. Unul dintre orașele de sub teritoriul României cu care dacii din Tomasis se află în legătură este Apelos. Orașul Apelos se află într-o zonă de trecere spre mantaua terestră, la o distanță de aproximativ 70 de kilometri față de suprafața Pământului, într-o cavitate de formă alungită ca un fel de triunghi, ce se întinde pe o mare suprafață sub teritoriul Transilvaniei, având limitele între orașele Sibiu, Oradea și Alba Iulia. Partea cea mai lată a cavității din interior fiind chiar în dreptul localității Roșia Montană Câmpeni. Popularea uriașei caverne din interior a avut loc cu multe mii de ani în urmă, oamenii care trăiau atunci la suprafață fiind ajutați de ființe extraterestre evoluate să populeze și să fondeze acea comunitate din interiorul Pământului, care în prezent este orașul Apelos, oraș în care toate construcțiile și clădirile sunt realizate dintr-un material transparent ca de cristal. Locuitorii orașului vorbesc aceeași limbă ca cea a locuitorilor din Tomasis și sunt tot din neamul dac, însă la un moment dat au fost hibridizați cu ADN extraterestru. Mai exact este vorba de o hibridizare cu una dintre civilizațiile pleiadiene, însă structura ADN-ului lor este mult mai complexă, în cadrul ei găsindu-se și alte ramuri de hibridizare, cea cu ADN-ul ființelor siriusiene și cea cu ADN-ul ființelor din sistemul planetar al stelei Spica din constelația Fecioară. Se pare că locuitorii acestor orașe din interiorul Pământului ne-au ajutat în trecut și încă vor să ne ajute, iar pentru viitor se pregătește contactul dintre civilizația noastră și cea din Apelos, din Tomasis, precum și alte orașe din interiorul planetei, ceea ce din punctul meu de vedere este un lucru cât se poate de frumos și pozitiv. Voi dezvolta acest subiect într-un alt videoclip. Din cartea intitulată Misterul din Egipt, primul tunel, aflăm informații despre tunelul ce conectează sala proiecțiilor din Bucegi cu o cameră misterioasă din Egipt, construită la o adâncime de aproximativ 260 de metri sub pământ, de către o civilizație extraterestră necunoscută ce provine dintr-o galaxie foarte îndepărtată și care a dorit să-i ajute pe oamenii de pe Terra prin această construcție. Tunelul spre Egipt, ca și celelalte două tuneluri, are pereții tapetați cu un material necunoscut ce emană culoarea verde fosforescent, prezintă o distorsiune spațiotemporală la intrare, iar în spatele distorsiunii se află câte 12 cristale de quartz, extrem de pure, încastrate în materialul izolator de pe fiecare parte a tunelului. Se pare că tunelul are o consistență fizică, însă nu trece efectiv pe sub pământ, fiind mai mult o replică virtuală, spre deosebire de celelalte două tuneluri, care sunt săpate prin pământ către destinațiile lor. Mai exact, tunelul se află la intersecția a două realități defazate,
realitatea fizică și cea astrală. Călătoria spre Egipt s-a realizat în mai puțin de 2 zile, iar traseul a fost parcurs cu ajutorul unor autovehicole electrice ce sunt alimentate de o pilă atomică, procesul utilizat fiind acela al fuziunii atomice la rece. Misterioasa cameră ce este conectată prin acest tunel cu structura extraterestră din Bucegi se află sub pământ în apropiere de Marea Piramidă și Sfinxul de pe platoul Giza din Egipt. A fost denumită camera ocultă pentru că este o cameră ce a fost efectiv plantată în pământ, fără niciun fel de legătură cu suprafața, singurul mod de acces fiind prin intermediul acestui tunel ce face legătura cu structura din munții Bucegi. Camera ocultă are forma unui pătrat cu latura de aproximativ 10 metri și înălțimea de aproximativ 7 metri, fiind protejată la intrare de o gigantică poartă din piatră. Încăperea este luminată prin ea însăși, fără să existe o sursă vizibilă pentru aceasta, iar aerul este foarte curat și ionizat, deși nu există nicio legătură cu suprafața și nicio gură de aerisire. În mijlocul camerei se află un dispozitiv care este o copie fidelă la scară a cilindrului aflat pe piedestalul din sala proiecțiilor din Bucegi, însă acesta din Egipt este conceput pentru a fi folosit cu ușurință de o ființă umană de înălțime medie. Acest dispozitiv este o mașină de călătorit în timp, însă nu cu corpul, ci la nivel de conștiință prin accesarea clișeelor acașice. Mai exact, corpul rămâne în planul fizic, iar conștiința trăiește un fragment temporal ca și cum ar fi acolo cu trupul. Cel care face călătoria în timp la nivel de conștiință se află în poziția unui observator din exterior, adică poate vedea și simți totul exact așa cum s-a petrecut evenimentul pe care îl observă, fără să fie condiționat de limitările corpului fizic. În camera subterană se află un cristal purpuriu uriaș de aproximativ 2 metri înălțime cu vârful ascuțit, ce poate fi văzut doar în anumite condiții, și o platformă antigravitațională. Platforma antigravitațională este realizată dintr-un aliaj special de aur și un metal necunoscut și are o lungime de aproximativ 2 metri și o grosime de doar 3 cm, semănând foarte bine cu o placă de surf. Singurul accesoriu al platformei este un cristal albastru închis, ce nu provine de pe pământ și care are forma de piramidă, fiind încastrat simetric față de laturile platformei. Platforma poate fi pusă în mișcare doar dacă conștiința este focalizată asupra acestui cristal albastru. Peretele din partea dreaptă a camerei este acoperit cu o peliculă organică radioactivă, ce are la bază itriul și alte 4 elemente ce nu se găsesc pe planeta noastră. De asemenea, pe peretele din partea stângă se află un fel de ansamblu supraetajat ca o bibliotecă, cu multe rafturi, extinsă pe peretele din stânga și pe cel din spatele sălii. Pe aceste rafturi se găsesc 10.000 de plăcuțe realizate din platină, zirconiu și lantaniu, iar pe lângă acestea mai există un element ce nu apare în tabelul elementelor de pe Pământ. Aceste tăblițe conțin informații din diferite perioade ale istoriei planetei noastre, dar și a Universului. Ele seamănă cu o tabacheră argintie lucioasă cu latura cam de 12 cm, iar grosimea de aproximativ 7-8 mm. Rafturile sunt sculptate direct în roca zidului și foarte bine șlefuite, plăcuțele fiind așezate ordonat la o distanță ce nu depășește 1 centimetru unele de altele. Una dintre plăcuțe, în momentul în care a fost activată de Radu Cinamar, a prezentat sub forma unei holograme imagini cu o galaxie de formă neregulată în care din când în când apăreau explozii uriașe. Acele explozii erau de fapt supernove, iar acela era momentul în care acea galaxie își înceta existența, însă într-un mod violent, ca și cum ceva rău s-ar fi întâmplat acolo. Se pare că după descoperirea făcută în Egipt, s-a lucrat mai mulți ani de zile pentru a se pune la punct o tehnologie care să permită descărcarea informațiilor de pe tăblițele de platină găsite în acea cameră. Dacă la început informația de pe o tăbliță era descărcată în aproximativ 1 an, în acest moment, extragerea informației tot de pe o tăbliță durează ceva mai puțin de o lună de zile, iar acuratețea informațiilor extrase este de aproximativ 80%. Operațiunile de decodare și clasificare a tăblițelor se fac în România într-un laborator special, destinat exclusiv pentru această sarcină, iar după decodare tăblițele urmează să fie duse înapoi pe rafturile din camera ocultă din Egipt. De asemenea, din cartea Misterul din Egipt, primul tunel,
Aflăm că Cezar Brad a utilizat mașina timpului din camera ocultă și astfel a putut vedea mai multe momente importante din perioada în care Isus se afla printre oameni. Se pare că multe dintre învățăturile oferite de Isus oamenilor au fost ocultate de-a lungul vremii sau au fost modificate în conformitate cu anumite interese care nu aveau nimic de a face cu spiritualitatea. A existat și un moment în care Cezar Brad s-a proiectat cu dispozitivul din Egipt lângă un grup de oameni care se aflau în jurul lui Isus. Se pare că Isus a simțit prezența lui Cezar și a ridicat privirea către el. În timp ce Isus a continuat să le vorbească oamenilor strânși în jurul lui, i-a spus lui Cezar Brad că este bine că se află acolo și că investigațiile lui viitoare vor crea un lanț complex de cauzalități succesive care îi va ajuta mult pe cei care vor avea puterea să înțeleagă.